doar până la Bensun. Brașovenii rămân în continuare în atac. Matei neatacat de nimeni, are timp să centreze. Matei, Novakovic este acolo. Novakovic, iată-l încă o dată pe Novakovic. Gol! Gol! Sasha Novakovic reușește să restabilească egalitatea la Brașov. Exact cum nu se putea mai rău pentru Rapid, vine acest gol în minutul 47, în ultimele secunde ale primei reprize. Sasha Novakovic înscrie un gol meritat până la urmă de brașoveni, care au avut mai multe ocazii mari. Iată această fază prelungită, Novakovic rămâne la minge, rezistă și la atacul lui Cimovs. Novakovic trimite superb sub bară, atacat de Lopez Garay, atacat și de Cimovs. Novakovic se bate acolo